Bună! Știți unde am fost eu? La petrecerea de Paște. Am venit cu tati și mi-am făcut o mulțime de prieteni. La măsăța de meșterit am format o super echipă. Tati m-a ajutat puțin la coșuleț, dar eu am decorat. Când lucrăm împreună, ies lucruri frumoase. Apoi au venit iepurașii. Am dansat cu toți copiii prin toată sala. La concursuri ne-am ajutat ca niște adevărați prieteni. A fost tare. Iar la final, pentru că am fost o echipă bună, am primit ceva dulce și delicios. Zâmbetul lor este adevărata noastră sărbătoare, pentru că la Mold Retail creștem frumos împreună. Sărbători luminate întregii familii.